aici oameni care au venit din Statele Unite, Israel, Ungaria și din România. The top friends of Elie Wiesel. Cei mai importanți prieteni ai lui Elie Wiesel. Admirers, scholars, admiratori, oameni de știință, cercetători, professors, rabbis, scientists that were with us in the last 3 days, speaking and learning about the spirit of Elie Wiesel. Profesori, rabini, oameni de știință care au fost alături de noi în ultimele 3 zile și alături de care am învățat despre spiritul, esența lui Elie Wiesel. Because of all of that reason, the government of Israel, which support this event, have decided to send a special delegate to this event, the minister which deal with Holocaust survivor, Gara Elie. La acest eveniment special, pentru că este susținut și de guvernul Israelului, ei bine, guvernul israelian a decis să trimită ministrul care se ocupă de supraviețuirea Holocaustului. Mr. Minister, please come and share your words with the audience. And thank you for coming. She came all the way from last night. She came for today and she is leaving today back to Israel. For 48 hours she came to be with us. Vă mulțumim că ați venit chiar și pentru 48 de ore alături de noi. Member of Knesset, Yair Lapid. Stimate domnule membru al Knessetului, Yair Lapid. Chair of Limud FSU, Matthew Brofman. Președinte al Limud FSU, domnul Matthew Brofman. Founder of Limud FSU, Chaim Chesler. Domnule fondator al Limud FSU, Chaim Hessler. Mr. Mayor. Domnule primar. Head of the Jewish Community of Romania, Dr. Weiner. Domnule Weiner, președintele comunității evreiești din România. Honorable Consul of Romania in Israel, Dr. Zvika Berkovic. Domnule Berkovic, consul onorific al României în Israel. Claim Conference Executive Vice President Greg Schneider. Domnule vicepreședinte executiv al Claims Conference, Greg Schneider. Shalom and good evening. Shalom și bună seara. As we just heard, the late Elie Wiesel once said. După cum am auzit chiar de curând, răposatul Elie Wiesel a spus cândva. The opposite of love is not hate. It's indifference. Opusul dragostei nu este ura, este indiferența. The passing last summer of this ray of light in a field of darkness is not just a loss for humanity. Decesul acestei lumini adevărate în care a mers în întuneric nu este o pierdere doar pentru întreaga umanitate. It also serves as a stark reminder of the power of one voice and the silence of so many others. Ne aduce aminte cu multă putere despre puterea unei singuri voci și despre liniștea a atâtor multor altora. Indifference is what led the world to sit idly by as 6 million Jews were murdered during World War II. Indiferența a făcut ca întreaga lume, aproape întreaga lume, să stea și să se uite cum 6 milioane de evrei au fost uciși în timpul celui de-al doilea război mondial. Indifference is what made the Holocaust possible. Indiferența a făcut ca Holocaustul să aibă loc. We are gathered here this evening in Wiesel's memory and that of the Jews of Romania. Ne-am adunat în această seară în amintirea domnului Wiesel și în amintirea evreilor din România. But we are also here to remember the heroism of the survivors in those days of complete and utter darkness. Dar suntem aici să ne aducem aminte și de eroismul supraviețuitorilor în acele zile de întunecime absolută. Memory compels us to remember the voices, the faces and the names. Amintirea ne obligă să ținem minte vocile, figurile lor și numele lor. You, dear survivors, are the symbol of our rebirth. Dragi supraviețuitori, voi sunteți simbolul renașterii noastre. You who maintained your humanity through the depths of hell. Voi v-ați păstrat umanitatea, deși v-ați dus în iad. How fitting it is to have held this torchlight march with you,
because your story, your survival. Și se potrivește foarte bine situația actuală, faptul că am ținut lumina alături de voi, pentru că povestea dumneavoastră, supraviețuirea dumneavoastră And your determination have been the source of our light, our story, and our renewal. și hotărârea dumneavoastră a fost sursa și este sursa luminii poveștii noastre și a reînnoirii noastre. And our answer to those who want to destroy us, then as now, we will prevail. Răspunsul nostru pentru cei care vor să ne distrugă azi este și acum, ca și atunci, vom reuși să trecem peste ei. Today, 6.5 million Jews live in Israel, including more than 2 million children. În prezent, 6 milioane și jumătate de evrei locuiesc în Israel, inclusiv mai mult de 2 milioane de copii. Look at how we have grown from a population of 600,000 at Israel's birth in 1948. Uitați-vă cum am crescut de la o populație de 600.000 din momentul declarării independenței Israelului în 1948. In a sea of turbulence, we have created a thriving democracy, a technological and medically advanced startup nation which shared its know-how with the world over. Într-o zonă foarte turbure am creat o democrație vie, un stat foarte avansat din punct de vedere medical, o națiune de gen startup de început, care își împărtășește cunoștințele cu întreaga lume. This is our victory. This is our pride. This is our solace. Aceasta este victoria noastră, aceasta este mândria noastră, aceasta este consolarea noastră. 7 decades ago, we promised never again. Acum 70 de ani am promis să nu se mai întâmple vreodată. Never again would we look the other way. Să nu se mai întâmple vreodată să ne uităm ca și cum nu s-ar întâmpla. Never again would we be silent. Să nu ne mai păstrăm vreodată liniștea, să tăcem. Never again would we be indifferent. Să nu mai fim niciodată indiferenți. In the powerful and time-enduring words of Elie Wiesel, Chiar în cuvintele puternice și care durează în timp ale lui Elie Wiesel. we must always take sides. Întotdeauna trebuie să fim de partea cuiva. Neutrality helps the oppressors, never the victims. Neutralitatea ajută opresorii și niciodată pe victime. Silence encourages the tormentor, never the tormented. Liniștea întotdeauna încurajează pe cel care chinuie, niciodată pe cei chinuiți. Sometimes we must interfere. Uneori trebuie să intervenim. This giant of humanity was the conscience of the world. Acest uriaș al lumii a reprezentat conștiința lumii. He not only gave voice to the Jews murdered in the Holocaust, Nu numai că a dat o voce evreilor uciși în timpul Holocaustului, but served as a constant reminder to the world to expel evil from their midst. dar a adus aminte tuturor să scoată din mijlocul lor răul. Ironically, before his book Night came out, a decade after the Holocaust, no major publisher even wanted to publish it. În mod ironic, înainte ca a sa carte, Noaptea, să fie publicată, la un deceniu după Holocaust, nici o editură mare nu a vrut nici măcar să audă de ea. In its original ending, which was edited out by the publishers, Wiesel laments the silence of the world, its oblivion to recent history and the Holocaust denial even then. În
închiderea cărții originale, care a fost editată de către editori, Wiesel se plânge de tăcerea întregii lumi, de faptul că uită de istoria recentă și negau chiar și atunci Holocaustul. His terrifying and powerful personal record of the horrors of the Holocaust and the despair he faced as a 15-year-old teen, deported from this very place to Auschwitz, is now taught in schools around the world. Situația teribilă prin care a trecut și absolut puternică la nivel personal și nenorocirile din timpul Holocaustului, suferința prin care a trecut când avea 15 ani și a fost deportat chiar la Auschwitz, ei bine, se predă acest lucru în școlile din întreaga lume. Wiesel's words stirred millions to learn about the Holocaust and to realize that there must be no time limitation for bringing the murders of this genocide of justice. Cuvintele domnului Wiesel i-au făcut pe milioane de oameni să învețe despre Holocaust și să-și dea seama că nu trebuie să existe nicio limită în timp pentru ca cei care au făcut așa ceva, criminale aceștia, să fie aduși în fața justiției pentru genocid. Yet, even today, we face the hate of Holocaust deniers and their supporters, the continuation of anti-Semitism, and the dangers caused by the ignorance of so many. Cu toate astea, chiar și în prezent, facem față urii celor care neagă Holocaustul și susținătorilor lor și vedem continuarea antisemitismului și pericolele cauzate de ignoranța de mulți oameni. These were all battles that Elie Wiesel, with his gentle voice and powerful pen, fought vigorously throughout his life. Acestea sunt niște bătălii pe care domnul Elie Wiesel, cu vocea sa plăcută, dar cu stiloul foarte puternic, ei bine, a dus această luptă de-a lungul întregii sale vieți. We will keep up this fight against hate. Vom continua să luptăm această luptă împotriva urii. This fight against bigotry. Împotriva bigotriei. This fight against the demons of the past. Această luptă va continua împotriva demonilor trecutului. 73 years ago, at this very location, Elie Wiesel and his family, along with his fellow Jews of Sighet, were staffed onto the cattle cars to Auschwitz. Acum 73 de ani, chiar din acest loc, Elie Wiesel și cu familia sa, împreună cu alți evrei din Sighet, erau strânși la oaltă și puși în vagoanele de vite pentru a fi trimiși la Auschwitz. And from this very place, I pledge on behalf of the government of Israel and the people of Israel. Și chiar din acest loc vă rog în numele guvernului Israelului și a poporului Israel. We will never forget. We will always remember. Vă promit, nu vom uita niciodată, vom ține minte mereu. The difference between today and nearly 8 decades ago is that today we have a strong state of Israel. Diferența dintre ziua de azi și aproape acum 80 de ani este faptul că astăzi avem un stat puternic care se numește Israel. Am Israel Chai. The nation of Israel lives. Poporul lui Israel trăiește. For 2000 years of exile, the Jewish people prayed for the return to Jerusalem and the Holy Land. Timp de 2000 de ani de exil, poporul evreu s-a rugat pentru întoarcerea la Ierusalim și în Țara Sfântă. Century after century, through the depths of despair, our people waited for this moment. Secole de-a rândul, deși erau disperați, poporul nostru a așteptat acest moment. We never gave up the dream. Nu am renunțat niciodată la acest vis. We never gave up the prayer. Nu am renunțat niciodată la rugăciuni.
אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. As we read in the book of Psalms, După cum putem citi în cartea Psalmilor, if I forget thee, O Jerusalem, let my right hand forget its skill. dacă te uit pe tine, o Ierusalim, fie ca mâna mea dreaptă să nu se mai miște. If I do not remember thee, let my tongue cleave to the roof of my mouth, if I do not set Jerusalem above my highest joy. Dacă nu te țin minte pe tine, fie ca limba mea să se lipească de cerul gurii. Dacă nu fac ca Ierusalimul să fie cea mai mare bucurie a mea. And in the words of our national anthem, Hatikva, we never give up the hope. Și potrivit cuvintelor din imnul național Hatikva, nu am renunțat niciodată la speranță. And we have returned to our ancient homeland. Și ne-am întors în vechea noastră țară. The state of Israel is our pledge. Statul Israel este promisiunea noastră. This is our bond. Reprezintă legătura noastră cea mai puternică. This is our unbreakable link. Reprezintă legătura noastră de nedistrus, de neoprit. We are following the directive of Elie Wiesel to bear witness. Continuăm să respectăm dorința lui Elie Wiesel, aceea de a fi martori. To forget would be not only dangerous, but offensive. Să uităm nu ar fi doar periculos, dar ar fi și grav. To forget the dead would be like killing them a second time, he said. Dacă îi uităm pe morți, e ca și cum i-am ucide a doua oară, a spus el. Și ar fi o ofensă. To stand here with you today, at this very place, as a minister from the state of Israel, Faptul că mă aflu aici alături de dumneavoastră, chiar în locul ăsta, ca ministru reprezentant al Guvernului Israelului, in remembrance of Elie Wiesel and his life's work, and in memory of the 6 million Jews în amintirea lui Elie Wiesel și a vieții sale și a lucrării sale și în amintirea celor 6 milioane de evrei who were murdered in the Holocaust. care au fost uciși în timpul Holocaustului. This is our never again. Aceasta Thank este you. promisiunea noastră, să nu se mai întâmple. תודה רבה, Minister. Thank you very much. And she made a special effort. She flew here specially 12 hours. Vă mulțumesc foarte mult, doamnă ministru. A făcut un efort special, a zburat timp de 12 ore special ca să fie alături de noi. To be with us. And tonight she's returned to Israel. Și în seara asta se va întoarce în Israel. Minister Gamliel, we all appreciate very much your effort. Doamnă ministru, apreciem foarte mult efortul dumneavoastră. Before I invite member of Knesset, Lapid, I want to remind you about 2 years ago, there was a meeting in New York which Matthew Brofman, Rabbi Cohen, Dr. Rappel and myself were discussing this idea of Sighet. Înainte de a-l invita pe domnul Lapid să vorbească, vreau să vă amintesc că acum vreo 2 ani a fost o întâlnire la New York în care discutam despre un posibil eveniment la Sighet. And he thought about his friend in Paris, his Sorbonne, his friend from London, his friend from United States for sure, in Israel. And then we discussed what kind of figure shall we bring from Israel. Și sigur, în cadrul întâlnirii am discutat ce fel de persoane trebuie invitate din întreaga lume să vină aici. And he said to us, Și ne-a spus, cannot be such an event without Yair Lapid. At that time he served as a Minister of Finance. nu se poate un astfel de eveniment fără domnul Lapid, care la vremea respectivă era ministrul finanțelor. I was my best friend of his grandfather, the father of his mother, and I was great friend of his father. Am fost un mare prieten al bunicului său și al bunicii sale și un bun prieten sunt al And I tatălui love său. the family. I want to see the small Yair, which grew up to such a
big macher. Și l-am văzut crescând și a devenit așa o persoană importantă. But he was such a big macher, he said, I'm busy, I'm Minister of Finance. Și tot timpul spune, sunt ocupat, sunt ministrul finanțelor. But you know, God help us. Unfortunately, Elie Wiesel passed away, but we fulfill his dream to make this happen. Din nefericire, Elie Wiesel nu mai este alături de noi, dar i-am făcut visul să se întâmple. And to invite Gara Lapid to come and to speak to us. Și l-am invitat pe domnul Lapid să ne vorbească. Minister Gamliel, Matthew Bronfman, Justice Rubinstein, friends, colleagues. Doamnă ministru Gamliel, domnul Rubinstein, prieteni, colegi. As we saw in the movie before and as the ministers mentioned, Elie spoke often against the horrors of indifference. După cum am văzut și în film, Elie a vorbit adesea despre oroarea indiferenței. We stand here today because we are not indifferent to the life of Elie Wiesel and we're not indifferent to his death. Ne aflăm aici astăzi pentru că nu suntem indiferenți față de viața lui Elie Wiesel și ne pasă de plecarea sa. Elie was friends with my father. They shared a deep connection which all Holocaust survivors share. Elie a fost un prieten al tatălui meu și aveau o legătură specială care există între toți supraviețuitorii Holocaustului. A feeling that life is an unexpected gift given to them. Sentimentul că viața este un dar neașteptat care li s-a dat. That they are duty bound to fill it with meaning. Și este de datoria lor să umple acest dar cu sens. Elie's consciousness was forged at Auschwitz, the place where, in his words, losing a piece of bread meant losing life. Conștiința lui Elie a fost creată la Auschwitz. Era locul în care, după propriile sale cuvinte, dacă pierdeai bucățica ta de pâine, însemna că îți pierdeai viața. The role he took upon himself was to make the word understand, to make the word listen. Și rolul pe care și l-a asumat era să facă lumea să înțeleagă, să facă lumea să asculte. In this place we stand now, Jews were murdered. Under our feet there is a city of dead whose voice is not heard. Chiar în acest loc în care ne aflăm aici, evreii au fost uciși. Chiar sub picioarele noastre există un întreg oraș al morților, a căror voce nu se mai aude. Under our feet there are children who were murdered before they reached the first grade. Chiar sub picioarele noastre aici sunt copii care au fost uciși înainte de a ajunge măcar în clasa 1. Young women murdered before the first kiss. Tinere au fost ucise înainte de primul sărut. Parents murdered moments after seeing the children massacred. Părinții au fost uciși la câteva momente după ce și-au văzut copiii uciși. Millions of Jews like Elie Wiesel's mother and sister who were murdered upon arrival at Auschwitz. Milioane de evrei, precum mama și sora lui Elie Wiesel, au fost uciși imediat ce au sosit la Auschwitz. They were guilty of nothing other than being Jews. Singura lor vină era aceea că erau evrei. They didn't understand why they're being murdered. Nu au înțeles niciodată de ce erau uciși. They didn't understand why God didn't come to help them. Nu au înțeles niciodată de ce Dumnezeu nu a venit în ajutorul lor. Elie said he never lost faith in God, but he no longer accepted God's silence, and he questioned and he protested. Elie a spus că niciodată nu a renunțat la credința în Dumnezeu, dar nu a mai vrut să accepte liniștea, tăcerea lui Dumnezeu și a pus întrebări și a protestat. And he kept asking and protesting until his last day. Și tot ce a pus întrebări și tot a protestat chiar până în ultima sa zi de viață. Elie believed that the only way to ensure history would not be repeated was to ensure we'll always remember. Elie credea că singura modalitate de a ne asigura că istoria nu se mai repetă era să ne asigurăm că vom ține mereu minte. He knew that humanity preferred to forget and was determined to make sure that didn't happen. Știa foarte bine că umanitatea preferă să uite și era foarte hotărât să se asigure că așa ceva nu se va întâmpla. In Elie's view, books and speeches and museums and films weren't the only way to remember. Potrivit lui Elie,
cărțile și discursurile și muzeele și filmele nu reprezentau singura modalitate de a ține minte. A strong and free Israel with strong Jewish army to defend itself is part of this memory. Un stat Israel puternic și liber cu o armată evrească puternică și care să-l poată apăra face parte din această amintire, din această memorie. The way the memory becomes a lesson. Și în felul ăsta amintirea devine lecție. And the lesson is that we never can rely on others. Și lecția este că nu ne putem baza niciodată pe ceilalți. We only must rely on ourselves and the power which rests in our hands. Trebuie să ne bazăm doar pe noi și pe puterea pe care o avem în mâinile noastre. The lesson we need to learn from Elie Wiesel's life is that we must always stand guard. Și lecția pe care trebuie să o învățăm din viața lui Elie Wiesel este aceea că trebuie să fim mereu atenți. Apathy is the place where evil breeds. Apatia este locul, dacă vreți, în care răul crește. And we must stand against evil everywhere and always. Și trebuie să fim împotriva răului întotdeauna și peste tot. Against the evil of the BDS movement. Împotriva răului reprezentat de mișcarea BDS. Against the evil of the Iranian regime. Împotriva răului reprezentat de regimul iranian. Against the cries to murder Jews in Beirut and Gaza. Împotriva strigătelor care cer moartea, uciderea evreilor din Beirut și Gaza. Against the chants of neo-Nazis in the streets of the United States. Împotriva scandărilor neonaziștilor de pe străzile din Statele Unite. Against the cries online to kill Israelis and murder Jews. Împotriva materialelor online de pe internet de uciderea izraelienilor și a evreilor. Whoever thinks it will disappear by itself doesn't understand what Elie Wiesel tried to tell us. It won't just go away. Cine crede că toate acestea vor dispărea de la sine nu înțelege ceea ce a încercat să ne spună Elie Wiesel. Aceste lucruri nu vor dispărea de la sine. When someone says, I don't have a problem with Jews, I have a problem with Israel, there is only one meaning. He has a problem with Jews. Când cineva spune, eu n-am nimic contra evreilor, am doar o problemă cu statul Israel, asta înseamnă un singur lucru. Are o problemă cu evrei. An ancient and dark problem. E o problemă veche și întunecată. The first time that Elie had some money, he founded the Elie Wiesel Foundation for Humanity. Prima dată când Elie a avut o sumă mai mare de bani, a înființat Fundația Elie Wiesel pentru umanitate. At first glance, it's a strange name. Why does humanity need a foundation? La prima vedere e un nume ciudat. De ce ar avea nevoie umanitatea de o fundație? Isn't humanity obvious? Nu e umanitatea ceva de la sine înțeles? Elie's answer was clear, no. Și răspunsul lui Elie era categoric, nu. We are standing in the place where he understood that. Și noi ne aflăm într-un loc unde el a înțeles asta. His word and life and world view are a product of Europe in the 1940s. Viața sa și perspectiva asupra lumii reprezintă rezultatul Europei din anii 1940. And in that Europe, humanity was strictly optional. Și în acea Europa, umanitatea era ceva pur și simplu opțional. Years ago, when I visited Treblinka with my students, I said to them, Acum câțiva ani, când am vizitat lagărul Treblinka, alături de elevii mei, le-am spus: the big question you need to ask yourself isn't what would you do if you were Jews in the Holocaust. Marea întrebare pe care trebuie să vă puneți nu este ce ați fi făcut dacă erați evreu în timpul Holocaustului. If you were Jews, you would try to survive. Dacă ați fi fost evrei, ați fi încercat să supraviețuiți. It would have been hard and the chances were slim. Ar fi fost dificil și ați fi avut puține șanse. But you needed to ask yourself what to do. Dar nu v-ați fi pus problema ce să faceți. The big question is what would you have done if you were Germans during the Holocaust? Marea întrebare este ce ați fi făcut dacă ați fi fost germani în timpul Holocaustului? What would you have done if you were Polish, Romanian, Hungarian? Ce ați fi făcut dacă ați fi fost polonezi, români sau maghiari? Would you have the courage and strength to oppose, to take a moral stand, to be humane? Ați fi avut curajul de a vă opune, să vă opuneți și să fiți umani? Elie Wiesel was the biographer of the Holocaust, but he didn't dedicate his life
to the Holocaust. Ei bine, Elie Wiesel a fost un biograf al Holocaustului, dar nu și-a dedicat viața Holocaustului. He dedicated his life to humanity. Și-a dedicat-o umanității. Despite everything he saw and everything he knew, he found in himself the strength to believe that humanity could be better if we all work together to make it better. În ciuda a tot ce a văzut și a tot ce a știut, a găsit tăria să creadă că umanitatea poate fi mai bună și că poate conlucra pentru a o face mai bună. That is his legacy. Aceasta este moștenirea sa. That is our duty if we are to continue his legacy. Și este de datoria noastră să continuăm moștenirea sa. May his memory be a blessing. Fie amintirea lui să fie binecuvântată. Thank you very much. I will ask the wonderful choir from Oradea to come and join us Voi ruga minunatul cor din Oradea să ni se alăture for 2 songs. pentru 2 cântece Symbolize more than anything care simbolizează mai mult decât the orice way to Auschwitz. Auschwitz. לא, אני מחכה, זה בסוף. חכה בסוף. אני מאמין באמונה שלמה. השיר שליווה את היהודים בדרכם למשרפות.
Beise winden mit ihr Gusen, reißen, brechen in sie Blusen. Und die Beise winden hutschen, alle darum scheun Brand. Brüderlich es brennt, oi unser Urm Städtel nebach brennt. Das ganze Städtel mit uns zusammen soll weg hinwaschen in Flammen bleiben, wenn wie noch a Schlacht schwarze Peste Wand. תודה רבה. Thank you very much. We'll hear him later on with the finale. I would like to invite Greg Schneider, the Executive Vice President of the Kempf Conference. The Kempf Conference was from day one supporting of this initiative and stood with us together with March of the Living and the WZO to make it happen. Vă mulțumesc foarte mult. Voi invita pe domnul Greg Schneider să vorbească. De la bun început au fost alături de noi în acest eveniment. And I want to mention, obviously, the participation of the Romanian Jewish Federation, Caritate, and Amir in this happening, Evident, that is obvious. Aș dori să menționez participarea Federației Comunităților Evreiești, a Fundației Caritatea la acest eveniment. Și le mulțumim. Can you hear it? Mă puteți auzi? If you close your eyes and you're very quiet, dacă vă închideți ochii și veți păstra liniște absolută, you can hear the whispers, the soft, muted whispers of the thousands of people who are in this very place. Putem auzi șoaptele miilor de oameni care se aflau în acest loc. Each one with a dream. Fiecare dintre ei avea un vis. With a hope. Avea o speranță. An aspiration for their own lives. O aspirație pentru propria lor viață. But for me, my struggle is that the soft whisper is drowned out by the loud screaming. Însă pentru mine, problema mea este că acest sunet încet care de-abia se aude a fost distrus de țipete groaznice. Of despair. De disperare. Of pain. De durere. Hunger and beatings. De foame și bătaie. Torture which is incomprehensible to all of us. O tortură care este de neînțeles pentru noi toți. And it's a struggle that I think we're faced with day in and day out. Și este o luptă căreia trebuie să-i facem față în fiecare zi. How to reconcile such extreme cruelty and inhumanity. Cum să reconciliem o astfel de cruzime extremă și lipsă de umanitate? And still have hope. Pe de o parte, iar pe de cealaltă parte să avem speranță. And still have faith. Să avem credință. The most amazing thing for me a fost absolut uimitor pentru mine
in my work, where I get to work with survivors, Holocaust survivors, every day, și credeți-mă că în fiecare zi lucrez cu supraviețuitori ai Holocaustului. is that the source of the hope Ei bine, sursa speranței is the survivors themselves. este reprezentată chiar de supraviețuitori. People who have suffered more than we can imagine Oameni care au supraviețuit mai mult decât ne putem imagina. are the very ones who implore us to try and create a better world. Sunt chiar aceia care ne imploră să încercăm să facem o lume mai bună. There is no better example Și niciun exemplu nu poate fi mai bun than Elie Wiesel. decât acela dat de Elie Wiesel. He is more eloquent, more powerful with a pen, but shares a sentiment with thousands and thousands of Holocaust survivors. Domnia sa a fost elocvent când a scris și împărtășește sentimentul a mii și mii de supraviețuitori ai Holocaustului. Today, as we participated in this march, I was thinking of the march that occurred 73 years ago. În prezent, astăzi, când am participat și eu la acest marș, m-am gândit la ce s-a întâmplat la marșul forțat de acum 73 de ani. Today, we walked in the footsteps, literal footsteps, of Elie Wiesel and his parents and his siblings and his entire community. Astăzi am mers efectiv pe unde a călcat Elie Wiesel alături de părinții, de sora sa și de întreaga sa comunitate, exact prin locurile respective. And he was marched here because he was Jewish, Și a fost adus aici tocmai Because- pentru că a fost evreu. because his parents were Jewish, Pentru că părinții săi erau evrei. because his siblings were Jewish, Pentru că sora sa era evreică. because every single Jew in this town was marched here. Pentru că fiecare evreu din acest oraș a fost adus cu forța aici. But 73 years later, what's the difference? Și care e diferența după 73 de ani? We marched together with the community. Am mers împreună cu comunitatea locală. I was marching arm in arm with the mayor. Am mers alături, braț la braț cu primarul. And so I ask you, where was the mayor 73 years ago? Și dați-mi voie să vă întreb, unde era primarul acum 73 de ani? As we marched through the town, we saw buildings. And for sure, there were buildings there 73 years ago. Mergând prin oraș am văzut niște clădiri vechi. Cu siguranță era o parte dintre ele și acum 73 de ani. Where were the people who lived in those buildings, who saw the 14,000 people that were being marched through? Unde erau oamenii care stăteau în acele case și care au văzut cu ochii lor că 14.000 dintre semenii lor erau aduși cu forța aici? And this didn't happen just in this town, Și asta nu s-a întâmplat numai în acest oraș, just in this region, în această regiune, just in this country. sau doar în această țară. It happened again and again and again and again. S-a întâmplat de nenumărate ori. And so, the whispers Așadar, șoaptele, give way to despair. ei bine, fac loc disperării. But the gift of Elie Wiesel Dar darul pe care ni l-a lăsat Elie Wiesel is that the footsteps we must walk in este acela că locurile prin care trebuie să mergem, urmele pe care mergem, were not limited to the physical footsteps we took today, nu sunt limitate doar la pașii pe care i-am făcut astăzi fizic, efectiv, până aici. that we must walk in the brilliance of his footsteps, following his path. Trebuie să-i urmăm calea genială pe care a găsit-o. So I spend my life speaking with, learning from, talking to Holocaust survivors. Întreaga viață am învățat, am vorbit și am stat alături de supraviețuitori ai Holocaustului. But allow me on this one occasion to not speak to survivors, but to speak to the young people, the hundreds of residents of this town, of this community who have come today to participate. De data asta dați-mi voie să nu vorbesc supraviețuitorilor, ci sutelor de oameni din această comunitate locală, din acest oraș, care au venit să participe și ei, să vadă despre ce e vorba. As I've mentioned, Elie Wiesel was unique in his eloquence, in the power of his words. După cum am spus, Elie Wiesel era extrem de elocvent, era foarte puternic prin vorbele pe care le spunea. But he was one person from Sighet. Dar era doar o singură persoană din Sighet. And every one of you, every single person who chose to participate today, who is standing in the back, the young people who are here
Și fiecare dintre voi, dintre tinerii din Sighet care au decis să vină aici, each one of you is one person from Sighet. ei bine, fiecare dintre voi reprezintă o persoană care trăiește în Sighet. Let the inspiration of Elie Wiesel Și fie ca Elie Wiesel să vă inspire, lift you to a place of humanity să vă ridice la un nivel superior al umanității and understanding și a înțelegerii and love. și a iubirii. Okay. Thank you, Greg. May I invite now the Deputy World Chair of the International March of the Living, Aharon Tamir. Dați-mi voie să-l invit acum pe domnul Aharon Tamir, președinte al International March of the Living. Thank you, Chaim, distinguished guests. Distinși oaspeți, I am sure that we can speak and talk about Elie Wiesel endlessly. sunt sigur că putem vorbi nelimitat despre Elie Wiesel. And we have to do it. But I would like to add something that we are doing frequently, and we think about it as a very important message. Și trebuie să facem asta, dar este și un mesaj important pe care îl facem adesea și ne gândim adesea la asta. And to suggest to add something to this saying, slogan that is important. Sugerez să adăugăm ceva acestui slogan care desigur este foarte We are important. living with it. Și trăim And cu el. that's the two words that are on our hats. Never again. Și cele două cuvinte de pe șepcile noastre, să nu se mai întâmple. Those events that we are having, and this event is fascinating and impressive event in Sighet. Și sigur, e un eveniment impresionant la Sighet. As my colleague Chaim said in his opening remarks, După cum a spus Haim la we început, thought that we will have here 300. I said 500 will be a big success. am But to zis că see dacă here vin the 500 people of de oameni, Sighet, hundreds of them that are close to 1,000, and the Hungarian participants that drove 7-8 hours from Budapest, and they are here. am spus că dacă vin 500 de oameni va fi un mare succes, dar au venit mult mai mulți oameni și din oraș și de asemenea au venit oameni din Budapesta și este minunat. And of course, the delegation that came from Israel, from the States, from other places to join us, it shows that we do whatever we believe that it will never happen again. Și desigur, delegația din afară, toate astea arată că facem tot ce putem pentru ca aceste lucruri despre care vorbim să nu se mai întâmple vreodată. But is it enough? Dar este suficient? It's not enough. We should add two words to never again. Nu este suficient. Never enough. We have to continue. Trebuie We să have spunem. to deepen. We have to este do what we are niciodată- doing a lot more in all fields, because Nu este niciodată suficient. Trebuie să facem lucrurile mai profund, pentru că altfel we should remember that there is a saying, "Ve'ahavta le'reacha kamocha" in Hebrew. You should love your friend, your colleague, as you love yourself. trebuie să ținem minte că trebuie să iubim pe ceilalți așa cum ne iubim pe noi înșine. And this means that it's important to remember, to commemorate, to march, to do whatever, to fight Holocaust deniers, but let's do everything that humanity will improve. Dar haideți să facem tot ce putem pentru ca umanitatea să fie, omenirea să fie mai bună. We love our friends, our neighbors, as we love ourselves, Ne iubim and aproapele ca pe noi înșine, even more than we love ourselves. poate And chiar mai mult. we should accept people as they are. Trebuie să acceptăm oamenii așa cum sunt. We should not try to change them. We have to accept them. Of course. Trebuie să nu we do. încercăm să-i schimbăm, trebuie să-i acceptăm, desigur. So I suggest that together with never again, let's use also never enough and do a lot more. Thank you very Sugerez, much. alături de Never Again, să zicem, niciodată nu este suficient. Thank you, Aharon Tamir. I must tell you that this partnership between Limud FSU and March of the Living and WZO and the Claims Conference and the Federation of Romanian Jews in Romania and in Israel Trebuie să vă spun că tot acest parteneriat între diferite organizații pe care le-a menționat dânsul, this is something unique.
Este ceva unic. And I want to tell you publicly that we offer to the government of Romania to do it next year as well. Și vreau să vă spun public, avem o ofertă pentru Guvernul României să facem asta și la anul. Not 2,000, 5,000. Și nu cu 2000 de oameni, ci cu 5000. The citizens of Sighet and Marmaris will come. Și orașul, oamenii din Sighet vor veni. And the friends of Elie Wiesel from all over the world will come. Și prietenii domnului Wiesel din întreaga lume vor veni. But we need that the mayor will remain here and will help us to do it. Dar avem nevoie în primul rând ca domnul primar să fie aici și să ne ajute să facem asta. And we need you, Minister, to convince the Prime Minister to go to join the partnership in memory of the great citizen of Romania, was then as a child and was always proud to remind that he came from Sighet. Și avem nevoie de ajutorul dumneavoastră, doamnă ministru, să convingeți primul ministru că Elie Wiesel își aduce aminte întotdeauna cu mândrie că provine din orașul Sighet. So when you go tomorrow to Bucharest, give a message to the Prime Minister. We want him to be with us. Și mâine când ajungeți la București, trimiteți mesajul primului ministru. Vrem să se alăture nouă. Now I'm calling upon my partner for the last 12 years in Limud FSU since its creation, my co-founder, Sandra Khan, that came all the way from New York and returning tomorrow. So she make a big, long trip to be and to commemorate Elie Wiesel. Sandra Khan să vină de departe, de 12 ani e partenera mea și de lucru și tot așa va face un drum lung până acasă. If anyone doubts the power and determination of one person, you haven't met Chaim Chesler. Dacă se îndoiește cineva de puterea unei singure persoane și de hotărârea unei singure persoane, ei bine, nu a întâlnit-o persoana respectivă pe Chaim Chesler. I think he deserves a round of applause for making this magnificent weekend and this day happen. Cred că merită aplauzele dumneavoastră pentru această zi minunată și weekendul ăsta prelungit. 12 years ago, Chaim approached me and Matthew Bronfman and said he had an idea. Acum 12 ani, Chaim a venit alături de mine și a venit la mine și la domnul Bronfman și mi-a spus: avem o idee. He wanted to help young Russian-speaking Jews all over the world be in touch with their heritage. Vrem să ajutăm evrei vorbitori de limbă rusă din întreaga lume să intre în contact cu moștenirea lor culturală. And thus began our journey, where now we have formed Limud FSU. Limud FSU is a volunteer-based, pluralistic program. Și astfel a început călătoria noastră cu Limud FSU. Este vorba de un program pluralistic, dacă vreți. That touches 25 to 40-year-olds. Deci multilateral, care se referă, este pentru cei între 20 și 40 de ani. Wherever they are in their Jewish journey. Indiferent unde s-ar afla și își recunosc originea evrească. It's now 12 years. We're in 11 countries and we've touched 50,000 young people. Deja au trecut 12 ani și aproximativ 50.000 de oameni au fost influențați într-un fel sau altul de organizația noastră. Limud FSU is the answer to indifference. Limud FSU is the answer to ignorance, and Limud FSU is the answer to inaction. Limud FSU reprezintă răspunsul la indiferență, la dezinteres, la lipsă de acțiune. These young people are the flag bearers that Elie talked about. Acești tineri reprezintă, dacă vreți, purtătorii lăncierii despre care vorbea Elie. I want to thank you for joining us these last few days. Vă mulțumesc că ați fost alături de noi în ultimele zile. It has been meaningful and elevating and inspirational. Este o experiență plină de sens care m-a ridicat. Elie would be very happy and very touched. Și Elie ar fi foarte fericit și foarte emoționat. And Elie, they didn't win. We won. Și Elie, nu ei au câștigat, ci noi. Thank you very much. I don't deserve it. I didn't do it for myself.
And by the way, all the people that deal with Limud FSU, îmi cer scuze, nu am făcut-o singur și, apropo, toți cei care au avut de-a face într-un fel sau altul cu Limud FSU, we do everything voluntarily. We don't get paid. ei bine, We facem do it asta because we voluntar. believe in it. Nu suntem plătiți. Facem asta din inimă. Now I would like to share with you a message from the Israel ambassador in Romania, in Bucharest. She gave us a small video because she couldn't come here. She had a wedding in Israel. Vă împărtășesc acum mesajul video al doamnei ambasador. Nu a putut fi alături de noi, a trebuit să se ducă la o nuntă în Israel. So now we're going to display for 2 minutes greeting from the ambassador. Timp de 2 minute, salutul doamnei ambasador. Esteemed guests and dear friends, I'm sorry I cannot be with you today to honor the memory of Elie Wiesel, which I had the chance of meeting and knowing personally, and I miss him as we all do, because he was a compass in our modern world. It is also my great honor to support the wonderful initiative of the Limud Foundation, whose effort to preserve Jewish identity in Romania and promote education about the Holocaust I sincerely commend. This very special event honors not only the extraordinary personality of Elie Wiesel, a relentless advocate for the right of life and dignity, whose life and work remain a moral compass to all of us, but also it is an event in the memory of all Holocaust victims and survivors. Romania has come a long way in facing its past and tragic mistakes, and I would like to express my profound appreciation for its strong commitment in fighting anti-Semitism and Holocaust denial. I'm confident that the tremendous accomplishment it reached in the past year as chair of the International Holocaust Remembrance Alliance will continue to intensify. We all must reaffirm our collective commitment in preventing the recurrence of crimes and persecution driven by a feeling of hate and racism, especially nowadays, barbarism, xenophobia, fanatism, and yes, also anti-Semitism that are widely spread across the world, threatening our democratic values. Every generation has its defining work, and ours should be not becoming once again mass murderer. We must show that there is an alternative to hate, xenophobia, racism, and the hysteria must not be repeated. Elie Wiesel said, "I've tried to fight those who would forget, because if we forget, we are guilty, we are accomplices." And he also said, we must never be silent whenever and wherever human beings endure suffering and humiliation. We must take sides. The commemorative event offers a great opportunity to reflect on the right to life and dignity, on the need to protect our present and future by promoting respect and appreciation for diversity and cultural pluralism. After Auschwitz, we were sure that it will never happen again. And in fact, this world has learned nothing. So we must be the one that transmit the message across the world that human can be evil and that we must teach them how to fight that evil that is in our souls. Thank you and have a very fruitful go. Okay, our last speaker for tonight, before we start to sum up the ceremony. Ultimul vorbitor înainte de a încheia ceremonia. Look, there cannot be in Sighet or in Romania anything to do with Jewish people without Dr. Weiner.
Nu se poate ca să nu aibă ceva legătură cu poporul evreu și să nu vorbească domnul Dr. Weiner. Dr. Weiner supported this project from day one. He helped us, he supported us, and now we're going to hear him. Domnia sa ne-a auzit de la bun început short deliberation. Și va avea un scurt speech. Good evening and shalom. Thank you very much, Mr. Chesler. I am very happy to be together with you. Vă mulțumesc foarte mult, domnule Chesler. Sunt foarte fericit să fiu alături de dumneavoastră. Iată că frați evrei din Israel, din Statele Unite și din alte țări ale lumii. Look, our brothers from Israel, from the US and from other countries ne determină să fim împreună pentru a comemora un an de la încetarea de viață a marelui Elie Wiesel. Make it possible for us to be together to commemorate 1 year since Elie Wiesel passed away. Ne-am alăturat cu trup și suflet acestei manifestări. We are all together, body and soul, for this event. Din convingerea că spusele lui Elie Wiesel trebuie luate în seamă extrem de serios. Because we know that his words should be taken into consideration. Sunt convins că Never Again este un mesaj puternic. I am sure that Never Again is a strong message. Și mă alătur conducătorului acestei acțiuni numite Marșul Memoriei. And I join the leader of this event. Că nothing is enough. Trebuie să facem mai multe și iată că voi susține în fața Guvernului României nevoia și posibilitatea de a permanentiza marșul de la Sighet. And I will talk to the Romanian government and to explain to them that we need to make it a permanent event, this march in Sighet. În calitate de gazdă, pentru că suntem în România, as host, because we are in Romania after all, vă mulțumesc din suflet, cu multă căldură și vă mai așteptăm. Veniți că România e o țară frumoasă și foarte primitoare. Let me thank you warmly and we wait for you to come back again. Come back please because Romania is a nice and very welcoming country. Thank you very, very much. Toda raba. Mulțumesc foarte mult. Noapte bună. כל הכבוד, דוקטור ויינר. תודה רבה. Thank you very much. Thank you. For the future. Look, we are going to meet again next year, Dr. Weiner. Ne întâlnim, domnule doctor, la anul. Să dea Dumnezeu. God help us. Okay, I'm going to call upon Rabbi Menachem Cohen to make Kaddish. O să-l rog pe domnul Rabin Hacohen să facă rugăciunea de Kaddish. And to call upon the cantor Adler to make El Maleh Rachamim. Și de asemenea domnul cantor Adler. Before Kaddish, Elie Wiesel used to ask two questions. Where was God? Georgie, where's no Georgie? Ne tot întrebăm, unde a fost Dumnezeu? Georgie. He used to ask, where was God during the Shoah? Unde a fost Dumnezeu în timpul Holocaustului? The second question was, where was the humanity during the Shoah? Întrebarea corectă era, unde era umanitatea noastră în And he timpul gave two Holocaustului? answers. To the first answer, where was God? Și există două răspunsuri la prima întrebare, At unde the a fost Shoah, Dumnezeu în timpul Holocaustului? His answer was, every morning he put on his tefillin and said, Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad.
Răspunsul a fost că în fiecare dimineață își punea tfilin și zicea Shema Israel. And in the second question, where was humanity? He never lost his emunah, his faith in humanity. He believed that humanity is existing and we have to strengthen it. That was Elie Wiesel's two questions and the two answers. La a doua întrebare a spus că umanitatea nu a dispărut niciodată. El credea cu putere, cu tărie în umanitate și astea erau răspunsurile sale la cele două întrebări. Elie used to tell me what the people in the camps used to do. Elie îmi spunea ce făceau oamenii în lagărele. They have only one thing. Aveau un singur lucru. They remembered chapters from Psalm. Își aduceau aminte capitole din Psalmi. And before we are saying the Kaddish, I will read a few chapters from Psalm, what Elie Wiesel used to use from time to time. Și înainte de a citi rugăciunea, de a spune rugăciunea Kaddish, voi citi o parte din Psalmii pe care Elie Wiesel îi spunea din când în când. One was, Eli, Eli, lama zaftani. Why did you left us behind? De ce ne-ai lăsat în urmă, Doamne, Doamne? And the second was, și al doilea, Elohim, al domilach, al tichrash, ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך ירמיון, ומשנאיך נשאו ראש. על עמך יערימו סוד, ויצייצו על צפוניך. אמרו לכו ונכחידם מגוי, ולא ייזכר שם ישראל עוד. יתגדל ויתקדש שמי רבה, ועלמד יברכותי וימליך מלכותי, ויצמח פורקני ויקרב משיחי. בחיי חון וביומי חון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. יהי שלמה רבה משמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. אל מלא רחמים ושוכן במרחמים, המצמנו חנכון על כנפי השכינה, במעלות קדושים מותרים, כזר הרקיע מזהירים את כל הנשמות של 6 מיליוני היהודים הללי ישוע באירופה, שנהרגו, שנשחטו, שנשרפו ושנשרפו על קדוש השם בידי המרצחים הגרמנים ועוזריהם משאר העמים. בעבור שכל הקהל מתפלל לעילוי נשמותיהם, לכן בעל רחמים יסתירם בציצר כנופל הילמים, ויצרר בצררחיים את נשמותיהם, אדוני יכון הקלטם, בגן עדן תחם מנוחתם.
ויעמדו לגורלם לקץ הימין ונאמר אמן. נותרו לנו עוד שני דברים קצרים. We are left only with two. We're going to call upon Tzvi Berkovich, his mother. Tzvi Berkovich is the citizen of Israel, and he is the physician of the Prime Minister of Israel, Benjamin Netanyahu. His mother was on the same train like Elie Wiesel on the way to Auschwitz. Mai departe va vorbi domnul Tzvi Berkovich. Mama sa a fost în același tren ca și Elie Wiesel către Auschwitz. And Tzvi Berkovich was born after his mother came back from Auschwitz, studied medicine, and now is the personal physician of the Prime Minister of Israel. So that's the story. From going to Auschwitz via this train, to manage to survive, to put yourself together, and to become a successful human being. Domnul Berkovich s-a născut după ce mama sa s-a întors din Auschwitz și a devenit un medic foarte cunoscut și asta este o adevărată istorie, să pleci de undeva dintr-o situație foarte proastă și să devii foarte de succes. One more thing. Now Tzvi Berkovich is an honorable consul of Romania in Israel. Domnul Berkovich este consul onorific al României în Israel. Bună seara! Eu o să vorbesc dafca în românește astăzi, dafca. O să vorbesc în românește ca am o mare plăcere să vorbesc limba română. I will speak Romanian tonight because I really love speaking Romanian. Eu m-am născut în România, m-am născut la Târgu Lăpuș, în județul Maramureș. In Maramureș, here, in Târgu Lăpuș. Astăzi locuiesc în Israel și sunt, desigur, patriot israelian și iubesc Israelul foarte mult, dar nu mi-am uitat originele unde m-am născut. Of course, I'm an Israeli patriot. I love Israel, but I never forget where I came from. Eu sunt generația a doua după Holocaust. I'm the second generation after the Holocaust. Eu am trăit poveștile de Holocaust groaznice pe care lived through the terrible stories of the Holocaust. Mama mea este din Copalnic Mănăștur, nu departe. My mother is not far away from here. She was born not far away from here. Viorica o chema. Her name was Viorica. Tatăl meu s-a născut la Târgu Lăpuș și îl chemea Lazar. My father was born in Târgu Lăpuș. His name was Lazar. Oameni foarte obișnuiți, oameni simpli, care duceau viața evrească și aveau prieteni români și unguri extraordinar de buni. They were simple persons and they had a lot of friends, Romanian and Hungarians, close friends. Dar s-a întâmplat tragedia că și ei au fost luați în aceste trenuri de moarte, unde pur și simplu mama mea, care a ajuns la Auschwitz, a rămas singură din toată familia. But a tragedy happened. My mother was taken together with her family to Auschwitz and only she survived. Știți dumneavoastră ce se întâmplă că o fetiță de 17 ani sau o fată de 17 ani ca și mama ajunge în Auschwitz, își pierde familia și această familie este cenușă. Can you imagine? She was just 17, a young woman, and she lost her family and her family became ash. Și după ce a trecut Auschwitz-ul, au lucrat în niște fabrici de avioane unde mureau în jurul ei oamenii de boli și de foamete. And there she had to work in factories for plane parts and people were dying of hunger and of sickness. Mâncarea de lux a ei era coajele de cartofi. Her luxury food was the remaining from leftovers from potatoes. Și asta a fost mâncarea ei de lux și cu asta a rămas în viață. This was the best food available to her and this is how she stayed alive. Tatăl meu niciodată nu mi-a povestit, a trecut lagăre grele, dar nu mi-a povestit absolut niciodată nimic. My father never told me one thing about what he went through. Eu vreau să mulțumesc lui Elie Wiesel pentru faptul că acest om mare a fost în fond apărătorul și vocea acestor oameni care au trecut aceste lagăre de exterminare. I would like to thank Elie Wiesel for having been the voice of those people who went through the extermination camps and survived. Îți mulțumesc foarte mult, Elie Wiesel, și vreau să-ți povestesc că în urmă cu un an am fost la primul ministru israelian. Thank you so much, Elie Wiesel. 1 year ago I went to the Israeli PM
Și deodată l-am văzut trist. Și l-am întrebat, domnul ministru, de ce sunteți trist? I understood he was sad. I saw it and I asked him, why are you so sad? Mi-a zis, a murit Elie Wiesel. He said, Elie Wiesel is dead. Deci a fost o tragedie pe care știam deja împreună. Elie Wiesel a murit și a fost ceva rău pentru el și pentru mine împreună. It was a tragedy for both of us. Domnul prim-ministru al Israelului, care este un prieten de-a meu, my friend, the PM of Israel, transmite aceste convenții deosebite și acestui om, Elie Wiesel, marele respect al poporului israelian și al lui personal. Remembers Elie Wiesel and remembers the great respect that he personally and the people of Israel has for him. Vă mulțumesc. Thank you so much. Thank you very much, Dr. Tzvi Berkovich. Now I want to end up with singing the autumn of Romania in Israel. Can you come up, please? Vom încheia cu imnurile naționale ale României și ale we statului would Israel. like very much the minister. Ne-am dorit foarte mult, doamnă ministru, Under the sign, together with the mayor, alături together de with the domnul minister, primar, together with the member of Knesset, Lapid. alături de celelalte oficialități. We're going to name this station after Elie Wiesel. Vom numi această stație Elie Wiesel. Sub banner, sub banner. We're going to name station Elie Wiesel. Gara Elie Wiesel. Please stand in the front row. The name I mentioned. Matthew Brofman, Sandy, Marina, can you come please? Matthew, Greg, please stand up. Where is the choir? Where is the choir? Stay here. Membrii corului vă rugăm să urcați pe scenă. Rabbi Cohen, Dr. Weiner, please join us. Greg Schneider. We're going to sing the two songs, two items, Romania and Israel. We're going to name stations Gara Elie Wiesel. Vom cânta cele două imnuri naționale și vom numi Gara Elie Wiesel. First Romania, first Romania. Acum o veci
תודה רבה למקהלה. Now I invite Zvi Berkovich, together with the minister and the mayor, to reveal the special placard that memorized the fact that from here the Jews were sent to Auschwitz. The last things we do. Thank you once again, Mayor, for your great help and assistance for this great event. Thank you, Minister. Vă mulțumesc încă o dată, domnule primar, vă mulțumesc, doamnă ministru, pentru marele ajutor pentru acest eveniment foarte important. Thanks to our speaker, Gila, Gamliel, to MK, Yair Lapid, to Matthew Brofman, to Greg Schneider, to Dr. Weiner. Le mulțumim oficialităților care au participat. From the March of the Living, that we could not make it without them, to Rabbi Cohen. And I want to particularly thanks to Israel Sabag from the JDC, because we could never do it without his help. În mod special doresc să-i mulțumesc domnului Sabag. Never, Mr. Mayor, we can never do anything without Rael. Rael was really the engine behind the administration to make this happen. Și nu s-ar fi putut face nimic fără primar. We hope to be here next year. Sperăm să fim aici și la anul.